Bună seara, dragii mei, sunt Arotela cu o nouă etalare pentru cei cu soare, lună, Venus, ascendent, nod nord, însăgetător. Etalare pentru aprilie, mai aproximativ, poate să fie și mai încolo. Sper că știți din ce motive am întârziat. Dacă nu știți, aflați, ca să nu gândiți negativ, că ar fi păcat să gândiți negativ. Pentru voi, binele vostru fizic și emoțional și spiritual. Haideți să vedem, dragii mei, Capricorni. Soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord în Capricorn. Pentru cei cu soare poate să fie valabil sau nu. Pentru cei cu lună poate să fie valabil. Pentru unii cu soare va fi, pentru alții cu lună va fi și așa mai departe. Variază în funcție de harta voastră. Interesant. Situațiune 14. 14 tarot ține de temperanță și de vindecare, dar în aceste de cărți apare o vulpiță. Vindecare de strategii, de ceva, de o viclenie. La capătul setului de cărți apare o dragoste, apare o renaștere. Renașterea voastră, sufletul vostru renaște, eventual. Vă vindecați de autosabotaj inclusiv. Că uneori avem tendința, toți, nu doar voi, eu sau alții. Toți avem tendința să ne păcălim în anumite situații, să zicem că ne e bine și nu ne e bine și așa mai departe, sau că va fi bine și nu va fi. Până la strategiile altora ne mai păcălim și noi. Dar o să vedem totuși ce înseamnă, ce legătură are această vulpiță. Pentru că la capătul setului de cărți văd 20 renaștere, 3 comunicare, eventual cu cineva la distanță. Poate comunicare despre niște traume din copilărie, despre transformarea cuiva dincolo de traume și probleme, transformarea în bine. 2 și cu 9 înseamnă 11 în echilibru. O energie feminină s-a transformat în bine. Dacă sunteți voi, această energie feminină, și mai bine. Poate comunicați totuși cu cineva. Despre dragoste. Despre renaștere, despre nouă lume. Despre primăvară. Știu că sună ciudat. Nu fac poezii, dar chiar. Asta îmi transmite acum această carte. Primăvară, grădină. Discuții. Și 3 confirmă comunicarea. Hai să vedem ce energie ar trebui să aveți și apoi ce legătură are această vulpiță cu, eu știu, situațiune exact. Energia voastră, Capricorn, soare, lună. E a noua carte din semnele de aer. Tarot 9 de spade reprezintă griji, dar voi trebuie să fiți înțelepți. Apropo, trebuie să fiți înțelepți, să vedeți în întuneric și să aveți o viziune de 360 de grade. Asta e foarte interesant. Viziune în noapte, în întuneric, în lucrurile pe care nu le vedeți cu ochii normali, cu viziunea de zi. Și să aveți multiple perspective. Asta trebuie să fiți voi. Poate unii dintre voi comunicați noaptea. Cum fac eu acum etalarea de tarot în noaptea, da? Poate unii aveți, eu știu ce, comunicări noaptea cu cineva sau poate lucrați în comunicare și aveți emisiune noaptea, nu știu. Comunicare noaptea, poate. Dar mai vedem. Ideea este că aceasta reprezintă înțelepciunea, da? Pe când vulpița roșie reprezintă viclenia. Cineva încearcă să vă creeze iluzia stabilității. Poate să fie și printr-un job, poate să fie prin multe feluri. Iluzie, unul magicianul, a stabilității. Încercați să vedeți dincolo. 4 și cu 1, 5 înseamnă marele preot. Poate unii dintre voi vă păcăliți în niște tradiții care nu mai corespund vremurilor. Tradițiile sunt bune, dar selectate.
Dacă situația în care sunteți cere să fiți, știți, una e să fii viclean și alta e să fii înțelept. Înțelept. E o diferență. Și aceasta este energia pe care ar trebui să o aveți, nu aceasta. Nu viclean, ci înțelept. E o chestiune aici, e o chestiune, să vedem. Ce legătură are? În capătul setului de cărți, unicornul. Încercați să aveți viziune. Nu e o situație mai conflictuală cu care aveți de-a face, dar cu un pic de optimism în comunicare și multă încredere în energia voastră și în protecția voastră, că acesta este Ganesha, energia străbunilor care vă protejează, care distruge orice blocaj în calea voastră. Dacă aveți oameni care vă creează iritații, vă sperie, vă pun în niște conflicte nedorite, comunicați frumos, senin, aici comunicare, dulce, vorba dulce, apropo de vorbă de comunicare, vorba dulce mult aduce. Fiți înțelepți. Nu, strategia e una, înțelepciune alta. Da? Și deblocând, eu știu, ce vă stă în cale, manifestați lucruri nemai, aș spune, da, nemai văzute, unice. Pare o poveste să treci prin întuneric, prin probleme, dar cine a trecut prin asemenea situație știe că e reală, că se poate. Hai să vedem. Capricorni. Soare, ia uite. Creați-vă, asta e chiar cartea voastră, creați-vă viața. Colaborările, iar comunicare, ieșiți în evidență printr-o comunicare înțeleaptă, creativă, blândă, nu vicleană, e o diferență. Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nod, Nod, nu știu pentru cine vorbesc, în Capricorn. Poate că aveți planete în semne de Aries, o chestiune de comunicare, Capricorn. Odată, de două ori, aprilie mai, de trei ori. Asul de spade, iar comunicare echilibrată și inspirantă cu valetul de bâte și pozitivă. Inspirantă, vreau să zic inovatoare, originală și pozitivă. Poate comunicați cu cineva și acest personaj vă inspiră. Și ceva bănuți. Și despre bani. Nu-s muza, nu contează. Contează că vin. Capricorn. Dacă voi nu comunicați, poate că altcineva comunică cu voi și vă inspiră eventual. Cineva comunică din inimă. Repet, nu cu gânduri, cu idei, cu strategii. N-ați văzut? Nouă de spade. 9 de spade, 9 de aere și aici. Dar asul de monede, ce frumos. Cavalerul de... Și la voi a apărut cavalerul de monede. 2 de bâte. Și 5 de bâte. Toată lumea se transformă în sezonul ăsta, anul ăsta, da. Este un nou proiect la care vă gândiți cu cineva. Că a venit cineva și vă propune ceva. Cineva vă propune ceva, da. Vă gândiți, analizați. N-a apărut regele de spade, dar... Asta simt nevoia să transmit. Vă gândiți, analizați și vă faceți planuri cu doi de bâte. Pentru că dacă primiți această oportunitate, propunere, acest as, e un asta, dacă nici asul de monede nu e mișto, ce mai fi?
ar fi păcat. Dar simt că totuși sunteți cu fața către această monedă, către acest proiect. E un proiect din care puteți să faceți bani încet, nu repede, dar încet și sigur veți avea succes. Apare moartea și soarele, va fi o transformare, va fi succes, va fi bine. Și în plus, 5 de bâte înseamnă concurență, conflicte. Dacă sunt conflicte, intuiția voastră vă spune că această oportunitate, întâlnire de destin cu cineva, acest seamă acum, asul de monede, îl asociez cu roata norocului, tot ceva rotund, tot o energie coerentă, cursivă, cum să mai spun, cu potențial de a merge mai departe, de a vă duce departe. Iar discuții creative, transformatoare, noi perspective de a vedea lucrurile, de a alege și de a vă transforma viața în mai bine. Acum, toate aceste informații se pot aplica în zona profesională, dar și în zona sentimentală, familiară. Este ceva nou. Începeți cu un as de monede în această perioadă. Un as de monede. La capătul setului de cărți, da, mult stres, multă dezamăgire, poate să fie o tăcere. Ia uite, regele de spade este aici. Regele și regina de spade este un cuplu care trece prin niște încercări. Cuplu poate să fie colaborator la locul de muncă, poate să fie doi oameni în aceeași familie, cu 10 de monede, care trec prin o mare durere, ori tăcere, ori separare, vedeți, e doliu, e tăcere, e dezamăgire, sunt nopți pierdute. Dar în ce sens doliu? Hai să nu, că nu vreau să vă sperii, că totuși moartea vine cu soarele, vine cu fericire și cu transformare. Interesant, regele de spade. E o trădare sau o problemă de sănătate care vă stresează. Dar o veți depăși, aș spune. Acel împărat nu cred că sunteți voi. Cred că e o figură autoritară în viața voastră, o figură masculină importantă care trece prin niște probleme eventual, dar le va depăși. Însă, hai să ne concentrăm pe acest as de monede. Acesta este superb. Seamănă cu soarele, da? Și cu roata norocului și cu soarele, da? Energia. Destinul vi se schimbă odată cu acest proiect. Repet, proiectul vine prin cineva, dar e de fapt personajul care vine cu această propunere, este ghidat de divinitate. C-o fi având interesele sale, nu asta ne interesează. Să zicem că e o oarecare strategie. Mai ales când e vorba de muncă, de marketing. Important este că dacă alegeți, dacă vă orientați, vedeți, dacă vă orientați, și aici sunt două personaje, da? Care țin în mână ceva, un glob, o monedă. Un potențial, ia uite, astfel de monede. Mare grijă, țineți-l bine. Poate că vine într-un mod neașteptat sau a venit deja într-un mod neașteptat, neprevăzut. Față în față. Aveți o idee creativă, într-adevăr, sau o pasiune, sau o relație, sau ceva care vă ține pe loc și încă una cu potențial. Aceasta nouă este cu potențial, pe termen lung. Dați-i timp să se dezvolte. Și repet, intuiția vă spune... că vor fi conflicte,
În ce sens? Că probabil că se va comenta. N-a apărut 5 de spade, dar cred că totuși are legătură. Vor fi conflicte, va fi concurență. Însă, veți putea merge înainte. Repet, de spade, veți merge înainte. Nu mai știu pe unde era. Pe aici, pe unde era, pe aici era roata norocului. Vi se va schimba destinul, energia, direcția. Veți vedea lucrurile dintr-o altă perspectivă. De ce ați sta pe loc în acel proiect foarte creativ, nu îmi zice nimeni, sau acea relație pasională, și nu v-ați extins. Pentru că n-ați avut, să zic, colaboratorii, că am început cu 3 de monede, potriviți, că n-ați avut, eu știu ce. Acum vin acel ceva. Și veți putea alege. Ce? Transformarea în bine. Renașterea, apropo de 20. Succesul. Fericirea. Trezirea. Că vedeți unde sunteți acum. Unii dintre voi aici sunteți. Sau poate cineva din preajma voastră. Fecioară, gemeni, balanță, vărsător, taur, capricorn, peștrac. Hai să și clarificăm. Astea mi se par frumoase. Chiar dacă apar ceva provocări. Hai să clarificăm. Ia uite, regele de spade. Foc, aer, apă. Sper că nu e un triunghi amoros. Poate e colaborare, dacă e colaborare, uite, diavolul. Ați fi voi să zicem. Nu, nu sunteți diavolul, dar unii zic că diavolul e zodia Capricornul. Eu nu zic așa. Însă, dacă ar fi ceva de genul ăsta. Eu cred că are legătură cu trădarea aceea. Acolo e o situație toxică, dar hai să vedem. Eliberați-vă, că apare potențialul de a vă elibera prin acest nou început. E un pleonazm, știu, dar asta e. Unor accentuăm. Ia uite, iar apare eremitul. Eremitul, o tăcere și temperanța. Echilibru, vindecare, însingurare necesară ca să vă găsiți lumina, să înțelegeți niște lucruri, să vă echilibrați energetic, emoțional, să comunicați și cu îngerii, o dată, de două ori, de trei ori. Asul de cupe, de bine. Asul de cupe. Vindecare, poate, nu știu, ce, soț, tată, vindecare într-o situație dezechilibrată, eventual, de iar apare soț, soție, cuplu, acum cuplu de pământ, mai devreme era cuplu de aer. Capricorn, odată, de două ori, de trei ori. Clarificăm, da? 7 de cupe, valetul de monede, valetul și cavalerul. Mai serioasă treabă, întâlnire de destin, iar apare roata norocului. Alegeți această schimbare și puterea. Odată ce înfruntați aceste conflicte, veți căpăta și mai multe putere. 8 înseamnă, zis, transformare, exact. Scorpionul și soarele, exact aici, în această carte, transformare. Împuternicire. Dar avem 7 de cupe.
Oferta aceasta pare ireală. Este ce ați visat, eventual. Visați la această ofertă și se manifestă. Și uite așa, puteți să vă schimbați. Aveți, ca să schimbați, trebuie să alegeți. Aveți doi de monede și doi de spade. Trebuie să alegeți. Să nu stați pe loc, să nu stați în stres, să nu stați cu gândul la boală, la dezamăgire, la tăcere, la însingurare. Nu știu cine e aici, sper că nu sunteți voi. Și spre ce mergeți? Ia uite, roata norocului, că e roată, e mișcare. Spre ce mergeți? Repete, a doua oară, schimbare de perspectivă cu spânzuratul, împuternicire. Spre o colaborare sau un cuplu puternic. Și dacă nu e colaborare, dacă nu e cuplu, este puterea voastră. Veți reuși să puneți și concurența și conflictele la punct. Prin această putere pe care o căpătați în acest nou proiect. Dar posibil să vină totuși cineva. Și valetul și cavalerul comunică. Practic. Au o ofertă de făcut. Repet, pare iluzorie cu unicornul. Dar nu e. Aveți viziune. Da, o luați de la zero, ia uitați. O luați, începeți ceva nou. Sau poate nu de la zero, începeți ceva nou. E un proiect nou. Și odată început acest proiect sau acest nou, e zero. E ceva ce n-ați mai făcut sau repet, vine cineva cu o ofertă unică, ireală de frumoasă. Reușiți să blocați șapte de monede, de bâte, pardon, dezamăgire, suferința. Aici este și un doliu, sper că nu al vostru, poate doar suferință, o suferință fizică, dar blocați, aici e bine, blocați această energie negativă. Un stres. O dezamăgire. Ia uite, regina de bâte. Merge spre creativitate, spre optimism. Da, aveți viziune, asta e. Aveți viziune 360 de grade, nu o singură perspectivă. Da, apare spânzuratul. Schimbați perspectiva, schimbați, uite, viziunea, direcția. Alegeți expansiunea. La capătul setului de cărți, asul de bâte. Wow. Nu știu dacă e nouă pasiune, dar poate să fie un proiect creativ. Însă cineva ascunde... Cu împărăteasa și cu marele preot... Oricineva ascunde o poziție foarte importantă și oferă doar o parte din ceea ce are și ascunde. Simt nevoia să zic chestia asta. În acest nou început, da? Muriți? Mura? Măi, împărăteasă și marele preot, pe mine asta, deci este un ghid, este o femeie ghid spiritual, eu asta văd. În acest moment văd femeie ghid spiritual, femeie divină ghid spiritual, o femeie emancipată e puțin spus, care știe foarte multe. Și frumoasă și spirituală, și frumoasă în exterior și frumoasă în interior, eu asta văd. Deci acest nou început asta oferă. Mergeți. Poate este transformarea voastră, doamnelor. Poate și a domnilor, că văd, dați în urmă, apare femeia cu inimă, da? Și 20, renașterea, grădina interioară, cineva care și-a lucrat grădina interioară și acum transmite mai departe din ceea ce are. Am făcut lumină.
Dar eu asta văd. Și apropo de strategii, acest personaj oferă un potențial, o idee, un proiect, dar ascunde de fapt cât de puternici sunt. Eu asta văd. Eu asta văd. Acum, mai vedeți și voi. Mai vedeți și voi. Dar îmi pare rău să întrerupt. Nu curățasem eu camera, nu descărcasem celelalte videoclipuri. Poate că și la voi, la un moment dat, apare o întrerupere. Însă, s-a întrerupt când tocmai spuneam că eu aici văd. Va trebui să lipesc, așa că, deși etalarea e făcută în timp, la rând, după săgetători, probabil că voi întârzia până să lipesc cele două videoclipuri. Vreau să spun, în timp ce s-a întrerupt, că acest, dacă vă dați șansa la acest nou început, la acest nou proiect, e ceva nou, e ceva inovator, care, repet, va crea invidie oarecum. Dacă veți îndrăzni să mergeți mai departe, acest personaj care oferă ceva nou, oferă o nouă șansă, o oportunitate, idee, proiect, ascunde, de fapt, o înțelepciune, o creativitate. Eu spuneam când s-a întrerupt, văd în acest context împărăteasa și marele preot, o femeie spirituală, ghid spiritual, femeie ghid spiritual, femeie divină, femeie care s-a dezvoltat, e foarte educată, foarte educată, în autoritate, cu credință, evoluată spiritual. Profesor, coach, trainer, whatever vreți voi să fie. Dar acest personaj este puternic, însă nu arată. Vine doar cu un proiect. Și atât, o idee. Ar putea să fie, deși n-aș vrea să arunc, să merg până acolo, ar putea să fie și o aventură în afara căsătoriei, după cum arată cărțile. Dar contextul îmi pare mai degrabă profesional decât... Pare mai degrabă profesional decât altceva. Însă, hai să vedem. Și nu uitați că trebuie să lipesc videoclipurile, deci, din păcate, Capricornul va ajunge, nu știu când o să fie. Hai să vedem în continuare ce alte iau. Eliberați-vă de cupele care nu vă satisfac, nu vă împlinesc, nu vă aduc bucurie. Capricorn, soare, lună, Venus, ascendent, ordinar în Capricorn. Auziți? Nu știu pentru cine, dar trebuie să zic și acest lucru în timp ce amestecam a venit. Sper că nu vă... Nu știu, poate unii. Dacă știți că sunteți Capricorn mai tineri, nu cumva să vi se aprindă, să zic, călcâiele după această femeie. Trebuie să spun și lucrurile astea. Nu știu, pentru, poate să fie pentru o persoană, două, trei. Și să încercați să creați un context. Sau chiar dacă nu-l creați, vă păcăliți sperând la ceva sexy în condițiile în care aveți de-a face. Probabil că nu știți. Nu știu, trebuie să spun lucrurile astea. Am zis, poate pentru o persoană sau două, nu pentru toată lumea. Dar aici este o femeie spirituală. Foarte puternică. Repet, care nu arată cât e de puternică și probabil că fiind foarte frumoasă, atrage atenția să nu vă păcăliți. Că această femeie nu păcălește. Cine încearcă să spere la vreo aventură cu această femeie, acel personaj se păcălește autosabotajul despre care am vorbit.
la un moment dat. A trebuit să spun, repet, ceilalți, majoritatea, faceți, uitați acest mesaj. Acesta este pentru două, una, două, trei, maxim, persoane. Da. Uite, roata norocului, iar schimbare de destin, de energie, de-a treia oară, o întâlnire de destin care vă schimbă destinul, vă schimbă energia. Posibil cu acest personaj. Probabil că acest personaj, energie feminină transformatoare, revine sau apare, a apărut la început sub forma morții și a soarelui. Aduce soarele în viața oamenilor. Pentru că și-a regăsit soarele interior. Soare, lună, Venus, ascendentul lunar, domn Capricorn, odată, de două ori, de trei ori. Împărăteasă. Exact ce am zis mai devreme. Acest personaj oferă împărăteasă. Eu asta. Ghid spiritual. Oferă acest proiect, această oportunitate, această șansă de transformare, de creștere, de ceva. E un beneficiu aici. Pare iluzorie, dar nu este. Pentru că este tot ce ți-ai dorit. Oricine ai fi aici. Este un vis, este ceva ireal. Apropo de unicorn. Dar, repet, vine ca un vis, ca ceva nepământean, dar în spate este o forță teribilă. Conectată la străbun, la vieța anterioare. Nu știu a cui este. Eu citesc cărțile. Dar pare că această împărăteasă aduce această oportunitate cuiva. Cu marcaj puternic în Capricorn. Dacă acest personaj cu marcaj puternic în Capricorn primește oferta, are șansa să-și transforme viața, să crească. Să crească. Altfel, dacă nu, se păcălește. Dacă se uită și interpretează greșit această ofertă sau o refuză, intră în propria sa karmă. Eu asta văd. Poate văd eu lucruri prea frumoase, nu știu. 5 de bute. Dar nu mai sunt conflictele, aceste ordine, armonie, creativitate. Exact proiectul. Valetul, cavalerul de monede, proiectul, asul de monede. Se materia. Deci, dacă până acum n-a știut într-un context profesional, relațional, familiar, nu știu, într-un context, cum să puneți capăt unor conflicte, concurențe și așa mai departe, cu acest proiect și energia aceasta veți putea fi lider de echipă, în fine, să dominați concurența. Ia uite, 7 de bâte, veți putea domina concurența. Nu veți mai sta în spatele graniților. Veți crea altceva, eu asta văd. 7 de cupe. Aici este transformarea. Nu uităm că vine aici puterea. Puterea care înseamnă transformare interioară, dar în preajma unui om puternic. Aici este ego versus iluziile. Și personajul, ghidul despre care am vorbit mai devreme, femeia divină, că e energie feminină, da? Care temperează ego-ul. Egourile, fricile, dorința de a conduce, dorința de a avea aia. Repet, știu că poate unii nu o să înțelegeți ce spun, dar știu că alții vor înțelege. Aici este puterea pe care o puteți avea în colaborare cu un personaj puternic care vă dă șansa, nu știu. Valetul de monede înseamnă și studiosul, ucenicul, șansa de a studia ceva și de a vă crea, de a vă recrea, de a vă transforma viața. Ia uite. De a învăța cum să alegeți, ce să refuzați și cum să manifestați, ia uite.
Victoria asupra concurenței, exact. Iar energia aceasta feminină care vede, anticipează, asul de monede reapare. Ca și când cineva vede un potențial într-un context în care sunteți și voi sau vede un potențial în voi. Eu asta. Asta văd. Mare grijă, fiți înțelepți. Fiți înțelepți. Și nu ratați ocaziile acestea. Știu, sunt unele care par total ireale, dar eu văd succes, eu văd bine. Pentru cine vrea să învețe, să manifeste stabilitate, abundență, cu răbdare și ghidați, dați în urmă cărțile, iar avem puterea, împărăteasa. Clarificăm împărăteasa. Uite, împărăteasa și regele de bâte. O persoană foarte creativă. Bărbat, femeie foarte creativă, foarte puternică, autoritară, autonomă, pasională, care se iubește și împărtășește și cu ceilalți. Eu asta văd. Asta văd. Nu știu. Dacă voi vreți să vedeți altceva. Ia, clarificăm și șapte de cupe. Aici. Da, depășiți exact ce am zis, 8-8, depășiți iluziile, opțiunile acestea care vă țin pe loc și vă creează conflictele, depășiți dacă acceptați această nouă oportunitate, șansă, proiect, ce-o fi. Asta văd, asta transmit. Sfaturi pentru Capricorn, soare, lună, Venus, ascendent, lunar în Capricorn. Fii mândru de tine însuți. Și go for it. Mergi pentru acest proiect. Fii deschis la schimbare. Exact ce am zis mai devreme cu roata norocului. Și ai încredere în univers. Ia uite, și-a ridicat și o leacă vocea. Detoxifiază-te. Eventual. Ce mai ce? Reveal, asta nu cred că e a voastră. Cred că e a personajului și cred că personajul are marcaj în Scorpion. Da? Reveal what needs to be seen. Acest personaj arată doar ce trebuie văzut. Ce consideră el, ea, că trebuie văzut. Și e dreptul lor. Și dacă ați fi în poziția lor, ați face la fel. Clarificăm. De fapt, nu mai clarificăm. Dăm mesaje de la Înger. Mesaje de la Înger pentru Capricorn. O să întârzi etalare pentru că trebuie să le lipesc. Videoclipurile. Probabil că mâine o să fac. Îmi pare foarte rău. Este noapte, eu acum am făcut etalarea. Este cât? 2:30. Aproximativ, iau-te, relații karmice. Îți trebuie putere să recunoști ceea ce trebuie schimbat. Acest personaj vă învață. Pentru că învață. Romanță, da, este ceva aici de romanță. Nu e prima oară când se îndrăgostesc cei tineri de cei mai în vârstă, de cei slabi, de cei puternici. Fiți în prezent și visați la viitor? Fiți în prezent.
Dați-vă dreptul să visați la viitor, dar fiți în prezent. Mai dăm mesaje. Mesaje pentru Capricorn, soare, lună, Venus, ascendent, nord în Capricorn. Uite, vedeți, acum asta mi-atrage atenția, apropo de împărăteasa și ghid spiritual. Acest personaj, femeie divină, femeie educată, femeie care știe, vă explică. Uite, de ce ai trăit cu tare lucru? Uite-te în oglindă. Relațiile pe care le-ai avut au fost ca în oglindă. Ai trăit cu tare, cu tare, cu tare, cu tare. Acum tu ești în stare să-ți creezi cu această liră viața ta, în momentul în care înțelegi proiecțiile pe care le-ai trăit. Da, stai. Ah. Vreți altfel de mesaje, căutați în altă parte. Eu asta vă transmit, asta văd, asta vă transmit. Exprimați dragostea prin cadouri. Dragostea face diferența. Acum, când e vorba de... Poate nu e vorba doar de dragoste, poate vorba și de respect. Dacă aveți de-a face cu un personaj foarte important, este normal să oferiți ceva. Sau ei, eu știu, cine ce, trebuie să exprime și prin cadou respectul, dragostea, aprecierea, da? Mesaje. Mesaje de la Înger pentru Capricorn. Concentrați-vă pe dragoste. Și iar este această femeie divină, avem 24, 24 de două ori, cu sufletul mare, care reprezintă dragostea și care în stare să transforme dragonii în ființe gingașe. Așadar, ia uite, Union of Hearts. Colaborare, întâlnire cu sufletul perechi, uite, probabil că vă îndrăgostiți. Poate că unii vă îndrăgostiți, poate alții s-au îndrăgostit de voi, depinde ce poziție sunteți. Dacă sunteți în acea poziție foarte specială, probabil că ceilalți s-au îndrăgostit. Sau vă veți îndrăgosti de un personaj puternic, rămâne de văzut. Dar apare dragoste, într-adevăr. Apar și declarații de dragoste. Însă concentrați-vă pe dragoste și pe transformarea voastră. Sper că v-a plăcut, sper că vi s-a părut măcar interesant și ne mai auzim. Dragoste, pace, creștere spirituală, numai bine. Ceau, ceau!